Pasionați de sport, zeci de copii din mai multe localități din Glodeni au participat la serbarea zilei sportului și a mișcării olimpice pe stadionul central din orașul Glodeni. Organizatorii evenimentului au declarat că unul din obiectivele evenimentului este promovarea sportului și a modului sănătos de viață în rândurile tinerei generații. În plăciu au participat locul 1 la șah, locul 1 la tenis de masă, locul 1 pasă pe les, locul 2 dame și locul 3 în festivalul șahului. Între dezvoltare și promovarea modului de viață sănătos este școala sportivă, ceea ce reprezintă cu succes la nivel național și internațional la diferite proiecte de sport. Sportul, Campionatul Național Zona Nord, vârsta 16-18 ani, ediția 2015. Ziua olimpică reamintește oamenilor din întreaga lume, dar mai ales tinerilor, valorile olimpice și bucuria de a face și de a se implica în sport, au declarat tinerii. Potrivit antrenorilor, frumusețea zilei olimpice constă în faptul că îndeamnă pe oameni să facă mișcare, să fie activi, să învețe și să se descopere prin sport. Sezonul sportiv. Sportul înseamnă viață, sportul înseamnă bucurie, sportul înseamnă promovarea modului sănătos de viață. În acest context, aș dori succese participanților la activitatea de azi. Sportivii prezenți la eveniment i-au impresionat pe cei din tribune. Atât sportivii cât și antrenorii mizează pe obținerea rezultatelor înalte la nivel regional, republican și internațional. Ei consideră că sărbătorirea zilei sportului și a mișcării olimpice unește și inspiră sportivii la victorii. Pentru a încuraja mișcarea și un stil de viață sănătos, au fost pregătite mai multe competiții, precum alergare la 100 de metri, fotbal, dans. Cei mai buni s-au ales cu diplome de participare.